avut parte de cei mai frumoși 8 ani din viața mea până acum. Din clasa a 5-a vin la Colegiul Național Calistra Hogaș și, sincer, am avut parte de o mulțime de experiențe care m-au făcut de la un om atâtica, mental, psihic, emoțional, să fiu undeva puțin mai sus. Mie îmi plac foarte mult persoanele de aici și îmi place foarte mult colectivul în care mă aflu. Sunt oameni destul de interesanți cu aceleași, nu neapărat valori, aceleași interese ca mine. Hogaș este ca o familie pentru mine, deoarece în acest liceu am găsit mulți oameni de treabă, foarte drăguți. Colectivul este unul foarte atractiv și cu siguranță la Hogaș îți vei găsi prieteni de nădejde. Toată lumea se cunoaște pe toată lumea și toată lumea agrează pe toată lumea. Nu sunt certuri urâte, suntem copii educați. Ne-am integrat foarte bine într-un colectiv foarte închegat. Clasa noastră, cel puțin, este foarte unită. Un sfat pe care vreau să-l ofer viitorilor elevi ai Colegiului Național Calistra Hogaș este să se implice cât mai multe activități extracurriculare, pentru că datorită acestui fapt o să aveți parte de foarte multe amintiri și vă zic eu că nu o să regretați absolut nimic. Indiferent de profilul pe care ți-l alegi, poți să experimentezi lucruri care nu au legătură cu profilul tău, să te experimentezi pe tine, să te autocunoști. Colegiul Național Calistra Hogaș chiar este unul foarte prețios pentru mine. În liceul nostru, schimbul de informații nu se face într-un singur sens, doar de la profesor la elev, ci ne bucurăm să avem un colectiv profesoral deschis la ideile tinerilor, având abilitatea de a colabora cu ei pentru atingerea obiectivelor.